Când ai să ajungi tu acolo, în Kensington Gardens, și să te plimbi printre veverițele alea care vin după tine, să vezi tu cum lumea asta de aici o să ți se pară așa de departe că să te întrebi dacă există cu adevărat. Nu mai vorbi așa. Tu crezi că pentru noi e ușor? Are o luxație aici la încheietură de cum s-a apărat. Fără bac pierde plecare, tu ești inconștientă? Doar nu să-și bată joc de atâta muncă pentru că s-a întâmplat accidentul ăsta. În septembrie ar fi să înceapă facultatea în Anglia. Nu te labore că el te ajută. Asta e singura cale. Păi știți noastră. Gândește-te bine. Odată ce o ia pe calea asta, nu mai e drum de întors. Vede o mică, e pentru copilul tău. Trăim aici unde trăim și uneori trebuie să luptăm cu armele de aici, când nu se poate altfel. Nu știu dacă înțeleg. S-a întâmplat ceva? Văd eu ce fac, dar pe Eliza nu mai amestec. Stai liniștit că le prinde. Domn doctor! Am nevoie să vorbesc cu Eliza și nu mă răspunde la telefon. Iartă-mă, te rog, n-am vrut. Să vă măsuri. Ai stat și te-ai uitat la ei și n-ai făcut nimic.